viața așa. Deci tu anticipezi că o să avem discuții, o să avem probleme, nu discuții, o să avem probleme. Da, cel mai probabil, pentru că de obicei am încercat tot mereu. Și când acum, de-abia acum am intrat și eu, acum am logat, exact acum mai devreme când am intrat, era, cum să zic, când m-a băgat, mi-a dat freeze, adică mi-a înghețat un pic ecranul și e cel mai ciudat, e foarte ciudat. Să sperăm că toate, dacă zicem rugăciunea, păi dacă zicem rugăciunea, nu mai se întâmplă nimic. În Stai, numele Tatăl, domnul, stați, dacă puteți să-ți rostiți dumneavoastră rugăciunea, că am nevoie să-mi aduc caietul, domnul, vă rog. așa fac, așa fac. În numele Bine. Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindene și pe toate le știi, pe toate le vezi, pe toate le cunoști și doar pe cele bune le împlinești. Vistierul bunătăților dătătorile de viață, vino, Doamne, să rășulești între noi, ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne pe noi. Prea Sfântă Treime, milește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Doamne, milește, Doamne, milește, Doamne, milește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. În numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Părinte Ciprian, Părinte Mihail, Preasfințite Macare, Înalt Preasfințite Teodosie, trimiteți binecuvântarea preasfinților voastre peste noi și peste această lecție, ca Duhul să scoboare, să ne lumineze, să ne ajute și să reușim lecții frumoasă, una interesantă, care să ne bucure din plin. Doamne ajută-ne! Doamne ajută-ne! Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Bine, Natasha, te rog. Ok, stați. Vreau să găsești Uh, cele mai frumoase greșiții. Te rog. la mate, uh, stați, vă dau unul mai întâi așa de încălzire, că așa, adică unul de încălzire prima dată, că nu putem merge direct fără antrenament, ca și la Sigur. biserică. Sigur că da. Perfect ai spus. Te rog. Dau unul Chiar aici. așa, chiar așa, am să-ți poveste, uite, ai venit, ai deschis discuția despre faptul că la biserică, când te duci cu mult drag, dar până să intre în duh de rugăciune, deci tu vii din afara bisericii, vii din lume, hai să zic așa, de acasă, de la masă, de pe unde, din plan, și te îndrepți spre biserică și până să intri în duh de rugăciune, adică să fii în stare să trăiești rugăciunea, că nu ne ducem așa acolo, mintea noastră să o alergăm, să o lăsăm să alerge pe cloca, pe pajiște, pe oriunde de aiurea și noi să fim numai cu trupul acolo. Nu, trebuie să coliturghisim cu preotul, adică să trăim rugăciunea. Ei, se întâmplă o perioadă de încălzire, cum ai spus tu. Trece o perioadă de timp până intri în ritmul de acolo, din biserică. Te rog acum, te rog să-ți vorbește. Că e Ok, greșit. un exercițiu un pic mai ușurel, apoi plecăm uh, spre mai greu. Să ne zicem să transformăm numerele 2,5, 2,5, 7, 3,
perioadă Da. 21. Deci 2,5. Deci 2,5, 7, 3. Apoi, nu pe 7 perioadă. 2,5, alt număr, alt virgulă, alt Oh, număr. nu. 2,573, perioadă 21. 2,573 în perioadă 21, da? Așa? Yeah. Da. Da. Perfect. Egal Hai să faci. cu Te rog. ok. Egal cu Te amplifică. rog să scrii și tu, da? Da. Așa. Scriem amândoi. Da. Cod la cod. 2,573, perioada 21, ori 1. Da, perfect. Ori 1. Acel ori 1 o să scriem ca 10 supra 10, adică înmulțim cu 10 și apoi împărțim Dar la de 10. ce numai cu 10? De ce numai cu 10? 1000. Da, că sunt trei zecimale și la M-am partea gândit neperiodică. la 10, la 3. De 5, 3,21 în perioadă mulțit cu 1000 supra 1000, perfect, ai văzut. Egal mai departe cu Egal mai departe cu 2753,21. în perioadă, da, supra. Da. Supra 1000 Corect. egal cu 2000. De ce tot zic 2573? De 2750. Stați! 573, da, m-am greșit. Ați scris 507. Da. Bravo. Ce ați făcut, domnul? Păi ești atentă, de aceea mă bucur mult că m-ai văzut. Cum ai descoperit? Păi tot îmi venea să zic 2573. Da. Și de aceea Egal mai am uitat departe. înapoi. Ok. Descompunem 2573 plus 0,21. Și luăm pe 0,21 deoparte. Da, spre 1000. Luăm deoparte. Da, perioadă. O luăm Lasă-o deoparte. un pic de spațiu. Egal cu 0,21, perioadă 21. Egal cu 0,21, perioada 21. Ori 100, 21 virgulă 21 supra 100. Supra 100. Credeam că punem totul supra 100. Ok. Egal cu 21. Egal cu 20. Da, egal cu 21,21 perioadă spre 100. Egal cu descompunem 21 plus 0,21 perioadă spre 100 și rescriem 0,21 egal cu 21 plus 0,21 perioadă spre 100. Spre 100.
Și ne întoarcem, ne întoarcem și înlocuim. Am plecat de la el și am ajuns, uite, în conținut am ajuns la el. Îl notăm pentru comoditate cu un X, știi? Da. Și devine. Ia să vedem ce devine. Ok, devine egal cu 0, X egal. x egal cu 21 plus 0,21. Plus X. Supra Este același lucru. 100. Da? Tot supra o 100. 100. Apoi echivalent cu 20, nu. X supra 1 Așa. X supra 1 egal cu înmulțim cu 100x. plus X supra 100. Și ca să fie cu același numitor cele două fracții, amplificăm pe asta cu 100 și ea devine egalitatea asta. Echivalent cu? Echivalent cu 100x supra 100. Da, supra 100 egal cu 1. Nu, egal cu 21 plus x. Deci 100x egal cu 21 plus x. au același numitor, acum echivalent cu a spune că 100x Egal cu 21 plus x. 21 plus x. Da. Și înlocuim. Păi nu, mă, așa. Trebuie să aflăm pe x. Scădem x-ul din ambii membri, scădem pe x-ul ăsta care e mai mic și din stânga și din dreapta și ce devine egalitatea? Egalitatea devine 99x egal cu x. 21. 99x egal cu 21. Și acum împărțim totul prin 99, ca să rămână x simplu. Da? Și ajungem la x egal cu x este egal cu 99 pe 21. 21 pe 99. Da, 21 pe 99. Deci uite că zic așa. 3x egal cu 6. De aici rezultă că x-ul este 6 supra 3. X-ul egal cu 6. Și se mai simplifică prin 3. Exact. 6 supra 3 și face 2. Deci vezi dreapta pe stânga. Dreapta, ci dincolo de egal, supra 99. Prin mulțirii. Nu? Asta e procedeul invers, împărțirii. Nu? Când ai rezultatul mulțirii și vrei unul din factori, împarți rezultatul mulțirii la celălalt factor cunoscut. Deci x-ul va fi egal cu 21 supra 99. X-ul e egal cu 21 supra 99. Ei, acum, cine era x-ul? 0,21 în perioadă. Deci, avem ce? X egal, adică cine este x-ul? Punem deodată 0,21 în perioadă, deci numărul decimal periodic simplu, cu partea întreagă 0, am ajuns că este egal cu 21, totul supra 99. Pentru toți prietenii noștri să înțeleagă că ori de câte ori ajungem la un număr periodic decimal simplu, în care partea întreagă e 0, să scrie partea asta 21 supra 2 din nou. Dar dacă o dăm mecanic, toți copii, dar de ce nu scriem supra 2 de 8? De ce să scriem supra 9? Răspunsul. Asta este, demonstrația asta este. Că acest număr decimal periodic simplu, în care am avut la partea periodică pe grupul 21, putem lăsa o primă grupă neprinsă în partea de perioadă,
că e tot același lucru din infinitate, dar de 21 dacă îl scad pe 1, adică 21 nu-l prind, tot o infinitate este, deci tot așa rămâne. Egalitatea asta e perfectă, dar el o deveni mixt acum, care e partea 21, ca și cum ar fi partea neperiodică. Și ca să mă întorc, să ajung tot la număr decimal periodic simplu, trebuie să ducă virgula din nou aici. Deci de aceea mulțim cu 100 și împărțim la 100, peste două cifre. Și când o facem, ce bine este că vine 21,21, rupim în două părți, partea întreagă, partea decimală, scriem egalitatea de la care am plecat, deci de aici am plecat, aici am ajuns, vedem că am ajuns la același lucru, 0,21 în perioadă, am plecat de la el și este în exprimare tot 0,21, pentru comoditate nu-l dăm cu x, apare o ecuație de gradul 1 cu necunoscuta x, unde avem foarte simplu de lucrat, atâta vreme cât pe x ăsta singur îl privim ca x pe 1 și ca să avem egalitatea asta, îl privim că să fie același numitor, două fracții care au același numitor, obligația de egalitate se va duce spre numărător. Deci am amplificat cu 100 și a apărut 100x egal cu 21 plus x, scădem un x din membri și iată de aceea vine 99 și nu vine 88 sau 77. Nu, 2 de 9, că noi știm din egalitatea asta, ca să punem una pe x, scădem un x din ambii membri și apărut 99x egal cu 21. De unde x-ul, adică 0,21 perioadă, va fi 21 supra 99. Prieteni, să rețineți că acesta este modul de demonstrare. Și eu sunt sigur acum, Natasha, după tot ce am făcut acum, tu ai puterea să le arăți și colegilor tăi șmecheria asta, care o știm noi foarte clar că nimic nu-i mecanic, da? O să ne duce până la capăt și acum în loc de 0,21 ăsta, în loc de 0,21, adică exact în loc de ceea ce am obținut aici, iată, 0,21 în perioadă este egal cu 21 supra 99, vom înlocui aici. În loc de 0,21 în perioadă acest 21, vom pune exact 21 supra 99 și ghiciți va deveni egal mai departe cu. Punem linia importantă de fracții și deasupra scriem mai întâi pe 200, 2700, 2500, pardon, ce am 2573 plus, vorbește tu de acum, te rog, plus cât? Ok. Plus 21 pe 99. 21 pe 29 și supra 1000. Și egal mai departe cu. Egal mai departe cu 2573 supra 1, îl amplificăm cu 999. Deci aici Da, se stați. Dar 21 supra 99 se poate simplifica. Da, dar nu convine. Că eu vreau să mă duc spre formula aceea. Lăsăm așa, că știi tu 99 ăla, îl scriem noi într-un fel și o să fie foarte interesant. Okay. Deci eu vreau să ajung la formula pe care o dau profesorii mecanic. De aceea lăsăm 99. Se putea simplifica, cum ai spus foarte bine. Când vrem să găsim finală fracția aceea. Dar noi facem acest lucru cu gândul ca prietenii noștri să vadă cum noi găsim explicarea întregii, explicarea formulei acelea pe care ei o dau mecanic. Și acum vom spune supra 1, amplificăm cu 99, e zis foarte bine, punem linia de fracții, după care punem numitorul comun 99 și vom spune 2573 ori, vorbește tu, oricât. Ori 21
De ce ori 21? N-ai zis că multiplicăm cu 99? Ori 99. Așa, ori 99 plus 20. 21. Acum e plus. Da, acolo a fost plus 21 și totul supra 1000. Și egal mai departe. Egal mai departe cu 99 asupra De 99, cum să zicem? 100 minus 1. Deci va veni 2573 pe lângă 100 minus 1 și plus 21. Hai să-i punem aici la 1000 asta 1 ca să desupraetajăm. Totul supra 99 și împărțit, cea de-a doua fracție este 1000 pe 1. 1000 supra 1. Și egal mai departe cu, te rog. Egal mai departe cu împărțit la 1000, 257.300. Da, așa este. 257.300 minus 2573. da, 2573 plus 21 supra 99 și împărțirea a două fracții, cum se face? ori 1 supra 1000. Ori 1 supra 1000. Și egal mai departe cu... Putem aduce și aducem lângă... Nu, că putem face comutativitatea. 21 minus... Ăsta cu minus îl dăm la sfârșit. Da? Ok. Va fi 257 de mii 300 plus 21 minus 2573 supra, deodată, putem spune, cei 99 și mulți cu 1000, la 99 mulți cu 1000, punem pe cei 3 de 0. Da? 3 de 0. 1, 2, 3. Deci 99 de mii. Și egal cu... Este egal cu 2570, nu, 257 de mii, 257 300, da, plus 21. 21 numai cât ocupă. 2 la 10. Adică 257 de mii 321. Corect. 321 minus 2573, totul supra 2 de 9, urmat de 3 zerouri. Iată, acesta este răspunsul la care am ajuns și noi, dar am muncit demonstrând riguros, exact ce spun profesorii toți, că se scrie tot numărul, de la un capăt până la celălalt. Ei așa dau, ca o regulă. Zice, dacă ai un număr periodic, un număr decimal periodic mixt, scrii tot cârdul de cifre, inclusiv cu partea periodică, neperiodică, adică scrii așa, 2, 5, 7, 3, 2, 1, din care se scade partea
până la locul în care începe perioada, adică scade toată asta, minus 2573, supra atâția de-al din nouă, câte cifre sunt în perioadă, în cazul nostru 2 din 9, urmat de atâtea zerouri câte sunt în partea neperiodică. 3 zerouri. Deci pentru cei două am 2 din 9 și pentru ăsta 5, 7, 3 am 3 zerouri. Dar acest lucru despre care îi spun ca o regulă, noi am ajuns și noi aici, dar am demonstrat. Deosebirea, Natasha, între cei ce spun ei ca regulă și cei ce am făcut noi este ca de la cer la pământ. E totală deosebire. Sigur că să ajungi la același lucru. Dar dacă eu întreb pe oricare din colegii tăi, de ce e minus? De ce să-i minus până la 25, până la grupul de cifre? Răspunsul este clar, că aici, pe 99, iată, pe 99 când am amplificat, l-am scris ca fiind 101, am aplicat distributivitatea și când înmulțim cu 100 au făcut 257.300, am adus pe 21 de solipit exact de a acoperi zerourile, de aceea e tot numărul de la un capăt la altul. Iată, când s-au venit cu plus 21, au devenit 257.321 și minus, din cauza distributivității, minus 2573. Nici un copil nu înțelege de ce e așa. Iar jos, 2 de 9, pentru că în clipa în care noi am ajuns pe 0,21, 0, în perioadă 21, l-am luat deoparte, l-am transformat într-unul mix, lăsând o primă grupă de după virgulă, fiind situația asta a devenit mixtă atunci, am mulțit cu 100, s-a mutat virgula, de devenit din nou, iarăși număr periodic simplu, rupt în două, partea întreagă și partea decimală, păi acum devine exact ăla de la care am plecat. Am plecat de la ăsta și am ajuns la el. Păi hai să o notăm cu X. Și am avut de rezolvat o ecuație, am găsit pe X și am constatat că e 0,21 în perioadă, scrie ca 21 pe 99. Eu am înțeles de ce. Pentru că, iată, după aceea am amplificat, am avut 100 de al de X minus 1X. De aici apar 99 de al, da? 99 de al de X egal cu 21. Iar X-ul simplu îi face 21 pe 99. Din motivul ăsta, dar ei, dacă nu știu să ajung la asta, nu știu de ce spun 2 de 9. Spun așa că le-a spus profesorul. Și de ce 3 de al de 0? Păi simplu, că a fost partea neperiodică din 3 cifre. Și noi când am mulțit cu 1000 și am împărțit la 1000, numitorul 1000 a tot rămas tot timpul și în sfârșit când am avut de împărțit, am mulțit prima cu a doua inversată, era împărțit la 1000 pe 1, a devenit un mulțit cu 1 pe 1000 și ne-am dus la o mulțire de fracții, 99 ori 1000, 99 de mii. Și atunci, din cauza asta, a apărut 3 zerouri. Deci totul este explicat cât se poate de riguros. Sigur, când nu ne interesează ca să le arătăm, cum am făcut noi aici, să ajungem la exact regula lor, dar judicios făcută și corect justificat fiecare lucru. De ce să scrie tot numărul? Păi da, tot numărul, pentru că ai văzut cum a fost 300 plus 21, s-au completat și au făcut 257.321. Vezi? Și de ce să scade ăla? Ai văzut de ce? De ce 2 de 9 și 3 de 0? Toate acestea le avem justificate corect, clar. Abia aștept să spui că ai vrut odată să spui la clasă, dar n-ai fost tu prea sigură pe tine și n-ai putut explica cum trebuie. Dar acum eu vreau neapărat să atingem performanța încât îți place să explici, eu știu foarte bine când înțelegi, când tu ai înțeles perfect lucrurile, o să poți face o demonstrație pur și simplu și în fața colegilor la clasă și o să se minuneze cu toții.
Așadar, acum nu facem decât scăderea și acest... Doar că, domnul, Spune. dacă după acest exercițiu ne putem opri, adică după ce îl terminăm, vă rog. Vai, ce mi-ai făcut? Figură ești, auzi și figură ești. Cum te-ai gândit tu la chestia asta să ne oprim? Ce surpriză! Crezi că e o surpriză plăcută pentru mine? Nu. Nu e o surpriză plăcută. Că eu tocmai vreau să facem un exercițiu pe care să-l explici tu. Dar ți lasă-le să faci tu singură și pe urmă, mâine când ne întâlnim, mi-l explici. Tu, Ok. povestind așa cu foarte multă... Domnule, eu știu să explic. Știu, mă, că acum că ai argumente, dacă îi înțelegi foarte bine, să-ți place. Că în timp ce explici, înțelegi și mai bine. Dar știi care e secretul? Uite, toată lecția asta care am făcut-o, vezi filmulețul, eu îți dau un exercițiu, îl faci singură și nu numai că îl faci, te înregistrezi cum explici. Aia l-am întrebat pe tata odată, dar a zis că trebuie că să plătească sau aș fi vrut și eu să înregistrez. Am Ar fi înțeles. fost super. Dar Da, nu. pentru că acest Teams ăsta e de două calități. E Teams-ul care poate fi făcut fără să înregistrezi și acela îți dă voie, faci, îl ai și tu acasă, dar fără să înregistrezi. Iar varianta asta care o facem noi, e cumpărată și licența pentru Teams, unde am voie să și înregistrez. De-aia noi putem înregistra. De ce lecțiile se înregistrează? Dar numai de mine se pot înregistra, pentru că e Teams-ul pe varianta pe care... Da, e curios lucru, tu ca participantă la lecție nu poți să faci și tu înregistrarea, numai Nu, eu? am încercat de foarte multe ori, domnul, și nu-mi iese. Nu-ți iese, da? E interesant. Înseamnă că are tata dreptate, știe mai bine. Corect. Acum hai să vedem, să facem scăderea, Natasha, și pe urmă să facem simplificările posibile și să te facem și împărțirea. Că așa se încheie. Să vedem dacă fracția asta e deșteaptă și dacă ne conduce la numărul ăsta, 2,573,21 perioadă. Deci, urmează îndată să ne ocupăm de fracția la care am ajuns, facem scăderea și să o facem ireductibilă, cum știi bine. Ok. O facem ireductibilă. Ok. Egal cu 257.321 minus 2.573 au. E cam mare numărul. Trebuie să facem scăderea. Ok. Trebuie să iau deoparte, nu departe. Deoparte, așa, 257.000. Că nu e așa de grea. Nu-i grav. 3 de 11. 8, vă zic doar ca să nu... 4. 7. Da, 7. 5 din 13. 5 din 12. Da, 7. Da, 7, corect. 4. Celălalt copiem. 25 copii. Supra 9900. Aia de jos se împarte, sigur, la 3, aia 7, 11, 18, 22, 22, 30. Da, și ea se împarte. Stați că... Nu sunt sigură. Da, probabil. Dar Nu. Să facem... Ăsta de jos se împarte, chiar la 9 se împarte asta. Dar sus să facem adunarea.
2 cu 5, 7 și cu 4, Da, am 11. făcut, egal cu 30. Dacă face 30, nu se împarte. Ah. 30, numai la 3 se împarte. Da, la 3, da. Și Păi la aia am 2, zis. și la 3 și la 2. Și la 3 și la 2 Atunci și la 6. Gata, face prin 6. Ia să vedem. Merge de 4 ori. 6 ori 4, 24, rămâne Stați, nu, zic, pot să o fac în cap. Deci, 14 merge de 2 ori, 27, 6 ori 4. Merge de 4 ori, 34. 4 ori. 4 ori. Și egal cu 34, merge de 5 ori. 48, 8. Ați văzut, am putut să o fac în cap. Ia să văd dacă și eu, dacă reușesc și eu să fac. De 6 în 25 de 4 ori, rămâne restul 1. 14. 6 în 14 merge de 2 ori, 2 ori 6, 12, rămâne 2 și cu 7 am coborât, 27. 6 în 27 de 4 ori 4 ori 6, 24, rămâne 3. 34 merge de 5 ori, 5 ori 6, 30, rămâne 4 și cu cobor pe 8, 48, da, de 8 ori. Foarte bine ai făcut. Acum, prin 6 să facem și jos. Oh, ok. Merge o dată. Apoi 19 împărțit la 6 de 3 ori. O dată. O dată. 40, 7, 7 ori. Nu. 6 ori. 6, da. Stați. Da, nu-i bine, parcă nu se împarte, nu. Stați. Caut eu. Fac aici la calculator, că nu. Nu-mi dă, nu-mi dă. Păi trebuie să dea. Hai să facem la mână. Deci 99 de mii împărțim la 6. Cum să-l facem? Trebuie să meargă. 6, 9, ai zis o dată și ai zis bine. 6, rămâne 3. 39. 6 în Ba 3. da, stați. Merge de 6 ori, nu de 3 ori. Așa, de 6 Că ori. eu am calculat 19. 6 ori 6, 36. Eu zic să schimbați și acel 1 și acel 6. Da. Deci, acum 6 în 30 merge de 5 ori. 5 ori 6, 30. Iată că mai sunt 2 zerouri, 5 și încă 2 zerouri. Deci ar fi 16. 16.500, da? Și e bine. 16.000 ori 6 fac 99 aproape. E bine, corect. Dar mai se poate simplifica? Ia să vedem. Prin 2. 2, sigur că da. Pot să fac eu rapid, domnul. Te rog. 2, 1, 2, 2, 9. Perfect. Corect. 8, 2, 5, 0. 1250. Ia să vedem dacă se mai poate simplifica. Prin 2 nu mai merge. S-a terminat. Da, prin 3. Prin 3, zici tu că merge 6 și cum 7. Da. Nu merge. Nu merge. Sus nu merge prin 3. 10, 12. Adică 9 plus 1, 10, plus 2, 12. Stați. Da, că e 16. Da, Atunci nu mai se poate simplifica. Deci pe 2, prin 3 nu merge,
Ăsta mai 12. vrea prin jos, ăsta jos mai vrea prin 2 și prin 5. 0, nu, prin 5, prin 2, și prin 3, și prin 3, Mai merge un 3 ăsta. prin Deci. 4. Oare merge prin 4? 4? Nu mai, gata. Ok. Nu vrea ăla de sus, dacă nu vrea ăla de sus prin 2, nu caut prin 4. Poți să meargă ăsta prin 4. Dacă nu vrea ăla prin 2, care e un divizor al lui 4, stop. Eu le-am pe ăsta care e mai mic, îi caut toți divizorii și din ce știu de la început mergea 2 ori 5 odată, 2 ori 5 odată, că 10 înseamnă, un 0 înseamnă un 10. 2 ori 5 odată, 2 ori 5 odată, 2 ori 5 odată și 9 și 11. Ăsta mare prin 11, mare incorporat prin 11. Ăla nu mai vrea prin 3 sau prin 9, nici vorbă. Dar 11 ăsta vrea, în mod sigur, dacă încerc prin 11, că 99 a fost 9 ori 11 și au păstrat pe 11 ca divizor. Și acum mai am, înainte de a stabili că ăsta este, fracția asta este reductibilă, este greșeală. Mai trebuie să încerc ca divizor pe 11. Deci, cum 8250 se divide la 11 și cine nu ne crede n-au decât să, cei care nu ne cred n-au decât să facă împărțirea la 11, că sigur este, cum asta se divide la 11, cercetăm dacă și 21.229 se împarte, să încercăm împărțirea la 11. Și hai să vedem. Ok. 11 11 de odată, de rest, 10, 101, 101, 102, de 9 ori, Așa mă gândesc și eu. 99, foarte bine văzut. 9 din 12, 3 3, și nimic, 2, merge de 2 ori, 22, 10. 109, 9, prin 9, de 9 ori, dar nu se poate. Clar. Acum am făcut dovada clară, am cercetat. Trebuia să o facem. Și vine 0, 9 din 10, 1. Deci, fiindcă am găsit rest, înseamnă că concluzia este că 21.229 nu se divide, pun 3 puncte tăiat, nu se divide la 11 și atunci putem stabili că fracția asta, deci în clipa în care am cercetat și ce era periculos, adică ce era ca o variantă să se împartă numărător la 11, fiind această posibilitate, rezultă că 21.229 supra 8.250 în clipa asta este ireductibilă. Asta vrea de jos, nu vrea cel de sus. Singura opțiune care putea să fie 11 și am cercetat, nu se poate. Acum e clar, este ireductibilă și ne apucăm să facem împărțirea. Oricum, decât să mă apucat să facă împărțirea 254.749 la 99.000, mult mai la îndemână, că mai puțin, e o împărțire cu numere mai mici decât era în prima fază acolo. Deci, după ce am stabilit că este ireductibilă, m-am pus să fac 21.229 să împărțim la 8.250. Egal cu. Ok. Egal cu de 2 ori
Câte cifre? 2, 4, 2, 4, e prea puțin. Le luăm pe toate. Așa. Și merge ca 8 în 21 de 2 ori. Ai zis bine, 2 ori 0, 0, 2 ori 5, 10, 2 ori 2, 4 și 1, 5, 2 ori 8, 16. Și Uh, 1, nu, e 0, 9, minus 0, 2, 9. 7, 4. Virgulă, Corect. 0, 6. Nu, 5, 5, 5. 6 ori 48 5. depășește. Am zis 5. 5. Da. 0, 5, 2, 41. Deci 41. 2, da, și 41, corect. 0, 4, 0, 6. Apoi 0, primul că un 0, da. Și pentru 7. comoditate tai un 0 de aici, tai un 0 de aici, ca să nu mai car la mulțirea aceea de aiurea pe timpul. 7. Ca 8 în 60, de 7 ori 8, 56, 7, corect. 7 ori 5, 7, 35. 5, 35. Apoi 7 ori 2, 7. 56. A, nu. Da? 56 și cu Da. 57, da? Da. 7 ori 8, 56 și cu 1 de mi-a rămas 57. 5 din 10, 5. Hai. Stați. Stați, vreau să fac. Vreau să încerc să văd cât de lungă e, că mi se pare, dacă e mai mult de 3 decimale, cred că ar fi cam lungă. 5. Păi nu, păi unde, de unde? Trebuie să știi că trebuie să ajungem la asta. Nu știi la ce rezultate ajungem. Neapărat. Dacă am Da, lucrat, da, da. dacă am lucrat corect, trebuie să ajungem la fracția decimală de la care am plecat. Ok. Dacă ne ajungem am greșit, le luăm tot. Am niște emoții, trebuie să ajungem. 5 din 10, 5, 7 din 13, 6. Hai, contu. Ok. 6, 2, Nimic. Primul 0, 3 ori. 3 ori. 3 ori 5, 15. Hai, te rog. 5. Domnul, a spus Da. greșit. Am greșit? Da, a spus greșit. De ce? Păi 5 nu trebuia sub 0. Păi da, mulțesc. 5, 3 ori 5, 15. Păi nu, adică trebuia să fie în locul, deci în locul lui 5, 0, adică 3 ori, 3 ori 0, 0, 3 ori 5, Are 0, dar asta nu mai este. Asta nu mai este. ok. Am scăpat de el de aici. Când l-am tăiat și de acolo și de la și de la de împărțit și l-am împărțitor. Nu mai este. 7, 24. 5, 7, 1.
0, de 2 ori 0, 5, 1650. 0, 0, 1, 1000, merge odată, 820, 825, 825, 5, 7, 5, 7, 1. Stați, s-a 5, repetat. da. 175 a mai fost mai înainte. Și de Da, acum se repetă. de 21 e în perioadă. Stați, Da. stați, haideți să verificăm. Da, chiar este, domnul, chiar este. Da, N-am da, greșit. n-am greșit. Asta a fost, ne-am bucurat. Abia acum este bucuria mare că fracția asta, după care am alergat, noi știam doar numărul decimal. Și am alergat, am demonstrat tot, am găsit o fracție, am făcut-o ireductibilă, și de acum ne-am apucat să facem împărțirea, să vedem dacă în urma împărțirii ajung la exact numărul decimal la care am plecat. Dacă da, înseamnă s-a închis cercul și totul este perfect. Bine, Așa Domnule. reușim. Da. Ne oprim, da? Ne oprim, ca să nu-ți dau tema, de ce ne oprim în Ah, grabă. Da, îți dau. Uite, ok, țin tema. vreau pe numărul 12,13,457 să transforme în fracție ordinară. Cine este fracția aceea? Dar cu demonstrație frumos tot dar tu nu ai n-ai nicio modalitate să te înregistrezi. Cum să nu poți să te înregistrezi? Aia nu. Deci nu ai știi de ce? Că în felul ăsta, după aceea o să și vezi o cameră de înregistrare ți-ar trebui. N-am. Da, aveam pe acolo, pe acasă, pe la mine, la Bacău, acolo. Dar și aceea este degeaba de acolo de vreo câțiva ani. Bateria aceea cred că nu mai ține. Nu mai ține, da, n-am mai filmat de multe vreme. Cu telefonul! Telefonul nu merge, domnul. Dar de ce să nu meargă? Trebuie să-l pun pe ceva și el nu e făcut să stea, adică n-am niciun stander care să-l țin. Bun, da, eu îți povestesc cum poți face. Da, ai laptop, nu? Tu ai laptop acolo. N-am, am calculator, domnul. Înțeles. Vorbesc cu tata, domnul, vorbesc cu tata. Da, îți găsește el o idee să pui telefonul pe o carte, pui două cărți acolo. Aia nu știu dacă merge, că am destule cărți și se vede în fundal. Am mai încercat de mai multe ori. Nu, pentru tine, măi, Natașa, pentru tine, că doar nu trebuie să o expui pe asta. Da, știu. Vorbesc cu tata, poate îmi găsește și mie o cameră. O modalitate în care să te înregistrezi, iar data viitoare, dacă tu ai făcut... Vă primi pe WhatsApp, dacă e. Da, perfect. Să vedeți. Iar data viitoare, după antrenamentul ăsta, când tu te asculți tu, după ce te-ai ascultat, zici, dar aici eu aș fi putut să explic și mai frumos și mai interesant. După aceea, când ne întâlnim mâine, îmi vei explica acest număr, îl vei explica încât să fie înregistrată, așa cum facem acum, ca să fie un mod de explicare și pentru toți prietenii noștri care vor vedea. Înțelegi? Adică facem un fel de antrenament în culise, iar eventualele, să spune, erori care pot să apară, le corectez. Așa fac cei. Să știi că actorul când iese pe scenă, el are multe repetiții.
și la repetiție mai uită o replică, mai uită nu știu ce, pe acolo să spună, mai încearcă să improvizeze, până când filmul apare sau până când el urcă pe scenă pentru a juca un rol anume, el transpiră în culise. În orice activitate se întâmplă asta. Da. Eu spun că așa, datorită stilului acesta în care am făcut tot timpul, foarte puțini profesori se lasă filmați. Foarte puțin, extrem de puțini. Ei fac niște lucruri, nicio clipă nu vor să facă lucruri crude, adică la prima citire să se apuce să încerce să rezolve ceva fără să știe ce și cum se face. Nu, ei își pregătesc lecția de acasă, profesorii când la școală, și acolo au în față doar pe copiii respectiv, cărora le face de fiecare dată o impresie că ei sunt foarte valoroși, foarte buni. Dar nu acceptă să se încurce. Iar eu nu pot să cred, niciodată n-am făcut o lecție care să o fi făcut acasă, să mă duc la școală să o fac. Niciodată n-am făcut. Totdeauna acolo în fața elevilor, pentru că am zis așa, păi eu, dacă eu am să mă încurc și n-am să o pot face, cum să le cer lor elevilor să o facă? E absurd. Ei citesc și problema aceea pentru prima dată, nu? Și lor le cer ca să reușească să facă problema aceea. Păi nu trebuie să fii tu la același nivel, cel puțin la același nivel cu ei, adică tot așa, la prima citire să o faci. Așa trebuie făcut. Atunci copiii le câștigi încrederea că nu ești fals, nu. Tu știi soluția de acasă, te-ai pregătit cu ea, știi soluția și te duci și o dictezi. Nu, nicio frumusețe, n-ai nimic. Adică ce faci cu asta? Nimic, nu e frumos. Interesant. Ei știu regula asta, de aceea nu știu demonstrația, și dau regula. Pentru că așa au învățat-o și ei la rândul lor, cu regulă. Scriem tot numărul, scădem partea neperiodică, tot până acolo și cu partea întreagă până când începe perioada, sub atâția de din nou, dar nu știu de ce, 2 din nou, deși n-au nicio explicație. Sub atâtea cifre de zero, câte sunt în partea neperiodică, dar mai discutăm mâine. Vreau să fie o lecție demonstrativă, așa cum te vei purta la clasă când vei explica chestia aceea. Mâine aștept tema pentru luni, Natasha. Dar nu. Atunci găsim niște exerciții frumoase în care să intri și așa ceva. O să vezi acolo, când te duci tu că ai spus, facem un exercițiu de încălzire. Dar ne-am încălzit toată ora, văd eu, pentru că am făcut o oră aproape. Da, am făcut o oră. O oră. Da. Ei, tu ai dreptate. Trebuia să ne oprim. Bine, Natasha. O după amiază plăcută și să nu uiți să faci antrenamentul cu exercițiul ăsta ca să meargă șnur. Da. La revedere. Bine. La revedere.